Bună ziua! Lecție de limba română pentru clasa a 6-a. Textul suport este poezia Iarna. Exercițiile sunt din acest manual de clasa a 6-a, de la editura Art. Și pentru elevii care nu lucrează din acest manual, am să fac o captură de ecran. Vă rog mai întâi vă abonați și după aceea faceți captură de ecran. Voiam să zic că eu am să vă arăt imaginile și voi faceți captură de ecran. Gata? Vă amintiți poezia Iarna de Vasile Alexandrii pe care v-am prezentat-o la lecția trecută. Acum discutăm despre textul descriptiv literar în versuri, Pastelul. Și începem cu exercițiile de la explorare. Exercițiul 1. Ai doi fulgi de zăpadă din hârtie, unul mai mare și unul mai mic. Pe cel mai mare lipește-l pe o hartă fizică a țării noastre, în zona unde apare mai întâi iarna. Voi lipi fulgul cel mai mare într-o zonă montană, eventual în munții Făgăraș, care sunt cei mai înalți din țara noastră. Și pe cel mic în zona în care se ivește cel mai târziu acest anotimp. Cel mai târziu se ivește iarna la câmpie, la zone de șes. Și am să lipesc al doilea fulg, cel mai mic, pe câmpia română. Exercițiul 2. Ce spațiu al țării se prezintă în poezie? Care crezi că este motivul acestei alegeri? În poezie este prezentat un câmp, de asemenea se vorbește și despre dealuri. Prin urmare, iarna se instalează pe câmp și pe dealuri, iar motivul pentru care a fost ales acest relief, eu cred că este acela că sunt arii mai întinse, mai vaste. Exercițiul 3. Urmăriți primele două strofe, traiectoria privirii care face descrierea precizând succesiunea celor două planuri, terestru și cosmic. Mai întâi este prezentat planul cosmic din văzduh, nori de zăpadă, care sunt asemănați cu lungi troiene călătoare. Se vorbește despre cerul în care sunt adunați norii de zăpadă, fulgii care plutesc în aer. După aceea se face o trecere către partea de jos, către teluric, iar fulgii de zăpadă par a lega cerul de pământ. Ziua ninge, noaptea ninge, dimineața ninge, iară sunt perioadele zilei, iar apoi mândra țară, teritoriul țării, care este terestru, da? Din nou ne îndreptăm privirea către cer, soarele rotund și palid se prevede printre nori, iar în strofa a 3-a autorul se referă strict la ce ne înconjoară pe pământ, amintind despre câmp, dealuri, plopi, întinderea pustie și sate, toate acoperite de zăpadă. Exercițiul 4. Menționează în ce moment al zilei se face descrierea din primele 3 strofe. Descrierea se face în timpul zilei, dar autorul face aluzie și la faptul că ninge fără încetare ziua, noaptea și dimineața. Exercițiul 5. Unde crezi că se află cel care face descrierea? Alege dintre variantele de mai jos și motivează-ți răspunsul.
A. Aproape de peisajul descris. B. Departe de peisajul descris. C. În mijlocul peisajului. D. În afara peisajului. Eu cred că persoana care face descrierea, respectiv autorul poeziei, se află aproape de peisajul descris pe care îl poate privi. De ce fac această afirmație? Pentru că ne dă informații clare despre ceea ce se întâmplă în natură în timpul iernii. Exercițiul 6. Selectează din primele două strofe cuvintele care se repetă. Ce rol crezi că au aceste repetiții? Se repetă cuvântul iarna, fulgi și ninge. Rolul acestor repetiții este de a crea atmosfera specifică acestui anotimp, iar repetarea verbului ninge lasă impresia de permanentizare și de imensitate de zăpadă. Oriunde privești, îți vezi numai alb, numai zăpadă. La exercițiul 7 nu putem să realizăm împreună planșa, așa că vom lucra exercițiul 8. Care este culoarea dominantă a peisajului? Culoarea dominantă a peisajului este alb. Ce senzație îți creează? Îmi creează senzația de nesfârșit, de infinit. Exercițiul 8 caracterizează spațiul din ultima strofă. Alege dintre variantele de mai jos și motivează-ți alegerea. Spațiul este amplu pentru că este folosit cuvântul oceanul. Oceanul de ninsoare, ori oceanul știm că este o întindere nesfârșită de apă. Reperele le veți citi voi și trecem la pagina următoare, pagina 83, aplicații. În ce moment al zilei este surprins tabloul din ultima strofă? Tabloul din ultima strofă este surprins în timpul zilei. Exercițiul 2 realizează o schemă a descrierii din ultima strofă pe modelul celei de la exercițiul 1. Elementul component, văile. Oceanul de ninsoare care cuprinde văile. Exercițiul 3. Ce sunete apar în ultimul vers? Ce stare de spirit creează acestea? În ultimul vers apar vocale ca O și I și de asemenea vocala ă este și ea prezentă 1, 2, 3, 4 de 5 ori. Aceste vocale sugerează o melodie, un cântec. Prin urmare, veselia celor care se plimbă cu sania. Exercițiul 4. Există sau nu prezențe umane în peisajul din această poezie? Motivează-ți răspunsul. În primele 3 strofe nu se vorbește despre o prezență umană pentru că ninge în continuu și este foarte frig. În schimb, peisajul este însuflețit de prezența umană în ultima strofă, când ninsoarea încetează și pe cer apare soarele, chiar dacă el este palid. Pastelul. Ce formă poate avea textul descriptiv, care este cea din Iarna de Vasile Alexandri? Textul descriptiv poate să fie în proză sau în versuri. În poezia Iarna întâlnim un text în versuri. 2. Diagrama Venn. Comparați imaginile din cele două tablouri de natură din text, realizând o planșă cu asemănările și deosebirile dintre acestea.
În imaginea din partea stângă, deosebirea față de imaginea din dreapta este aceea că ninge și tabloul este realizat noaptea, adică tabloul arată o noapte. Asemănările dintre cele două tablouri: tot cuprinsul este acoperit de zăpadă, căsuțele stau și ele sub zăpadă. Zăpada stă pe acoperișuri întocmai ca niște căciuli imense. Deosebirea celui de-al doilea tablou față de primul tablou este surprinsă imaginea din timpul zilei și nu ninge. Exercițiul 3. Precizează ce sentimente însoțesc descrierea din cele două tablouri de natură. În primul tablou există sentimentul de liniște, de odihnă și în același timp de abundență a zăpezii. În al doilea tablou, sentimentul este de deschidere către natură, se împrăștie temerile și omul poate fi voios. Tabloul emană o oarecare bucurie și echilibru. Exercițiul 4 menționează ce se descrie în fragmentul de mai jos. Perdelele slăsate și lampele aprinse, în sobă arde focul tovarăș mângâios și cadrele aurite ce de păreți sunt prinse, sub palidă lumină apar misterios. Tabloul prezentat de cele 4 versuri descrie interiorul unei încăperi în timpul nopții, când sunt lăsate perdelele și lumina este artificială, făcută de om. Este un interior confortabil pentru că e cald, arde focul în sobă și ramele tablourilor de pe pereți reflectă lumina focului din sobă, lăsând impresia că se văd neclar, ca și cum ar apărea misterios în fața ochilor privitorului. Repere, pastelul este opera literară în versuri, în care se descrie un aspect din natură sau un interior și în care sunt transmise în același timp sentimente sau stările privitorului. În literatura noastră, termenul de pastel a fost folosit prima dată de Vasile Alexandrii, care l-a împrumutat din artele plastice, unde este utilizat pentru a denumi un procedeu de pictură bazat pe efectele de culoare ale unor creioane colorate moi. Această denumire este specifică literaturii române. Practic, pastel este un termen care descrie un tablou realizat în culori calde, plăcute și nu foarte intense, iar poezia numită pastel transmite sentimente plăcute care nu generează trăiri exagerat de puternice. Aplicații, exercițiul 1, explică rolul pe care îl are în text repetiția cuvântului văzduh în primul și în ultimul vers. Repetiția cuvântului văzduh are rolul de a lăsa impresia că ce se întâmplă pe pământ se află sub împărăția celestă. Și de acolo ne vin toate efectele acestea meteorologice, să le spun așa. Exercițiul 2 organizează într-un desen, nu o să desenăm. Exercițiul 3. Ce senzație dă mișcarea din peisajul surprins? Alege din variantele de mai jos și motivează-ți alegerea. Agitație, dezordine, plutire, visare. Mie îmi dă senzația de visare, pentru că mă îndeamnă la meditație, atât priveliștea cuprinsă de
zăpadă în care cerul coboară pe pământ prin coloanele de fulgi, legându-se de acesta prin niște fire albe nevăzute. Iar imaginea terestră de asemenea mă îndeamnă spre visare, pentru că îmi imaginez o imensitate, un câmp nelimitat acoperit cu zăpadă și prin minte îmi trec fel de lucruri care se pot întâmpla sau îmi aduc aminte de imagini din viața mea care îmi fac plăcere. Exercițiul 4. Privitorul folosește în descriere persoana a treia și pare că nu este implicat emoțional. Cu toate acestea, anumite cuvinte din poezie sugerează stări și trăiri individuale. Identifică-le și precizează stările: cumplita iarnă, temere de frig, troiene călătoare adunate în cer grămadă, senzația că zăpada nu se mai oprește, fiori de gheață, frig, senzația de frig, ziua ninge, noaptea ninge, dimineața ninge iară, o ninsoare care nu încetează niciodată, este permanentă. Tot e alb, senzația de imensitate, de infinit. Ca fantasme albe plopii înșirați se pierd în zare. Ne îndeamnă să ne gândim la faptul că nu suntem chiar pierduți sub această ninsoare continuă, ci totul este calculat și măsurat în desimea plopilor. Satele pierdute sub clăbuci albi de fum, starea oamenilor de la țară în timp ce ninge, liniștea din interiorul casei, care contrastează cu frigul de afară. Și în ultima strofă, lectura ultimei strofe ne dă o stare de înveselire, de bucurie că a apărut soarele care dezmiardă, mângâie pământul acoperit cu zăpadă. Provocări: în ce alte creații populare ai mai întâlnit cuvântul dalb? În doinele populare. Și 2. Crezi că descrierea iernii făcută de Vasile Alexandri se potrivește și astăzi acestui anotimp? De ce? În ultimii ani a nins mai puțin, dar mai sunt case în vârf de munte care arată exact ca în tablourile de la explorare și exact așa cum descrie Vasile Alexandri iarna. Vă mulțumesc pentru participarea la această lecție. Dacă v-a plăcut, vă rog să-mi lăsați un like. Este foarte important pentru mine. Și vă rog, de asemenea, să vă abonați dacă n-ați făcut-o cumva. Vă aștept în continuare la cursul de limba română și de limba engleză. La revedere!